și bine v-am regăsit la a doua parte din... Wow! Așa, bun. A doua parte cu cuțite de pe standoff. Când sunt eu terorist, dacă n-ați văzut prima parte, vă îl dau cu ăsta. S-a dat-o! Dacă n-ați văzut prima... Dacă... Dacă iar pierd, eu nu știu, mă dau cu capul de pereți. Facem pariu pe 300 de lei. Dacă e... Ești născătele meu. Acum vezi. Bă, de ce m-am blocat acolo? Vrei să... Deci, dacă vă sparg urechile acum, de vina mea, ce înțeles? Deci, pe... Băi, nu văd, dar ăsta e al meu mare. Cum n-ai bani, doamne? Cum n-ai bani să nimeresc? Asta e întrebarea mea. E că nu mă nimeresc. E că m-am pus pe cău. Am crezut că tu mai omor. Noroc începătorul, e ca și cum am rang 10. Nu problemă, chiar am, imediat am rang 10. Am 9, dacă mai explică. Nu știu dacă voi l-auziți, dar mie mi-e că vă sparg urechile. Deci am dat la asta. Bă, fix în număr, dar i-am dat la umăr. I-am dat, când ridica un pic, nu era mort. Uite, hai să nu o să pun USB. Bă, nu știu, nici nu te-ai uitat la mine. Că mi-ai luat account sau? Păi eu le-am arătat și eu skin-ul.
trecut am avut o mică problemă. Eu are USB-ul. Nu că l-am. Așa, vă place skin-ul USB care nu e al meu? Mor aici! Mor! Ok, mai facem și revanșa 3. Da, vezi că mai facem revanșa 3 meciul ăsta. Și revanșa 3 și a 4 o să fie pe competitiv. Bă, ce lag am avut, m-am teleportat în spate. Uitat. Păi ce am eu skin? Ăsta am skin, dar pe altceva. Nu mai am pe AK. Am pe pistolul ăsta și pe arma asta mare, cacao. Ceva acara. Bă, stai că eu mă mor singur. Bun, m-a omorât ăsta pentru că am sărit eu fix lângă el, pentru că, da, pentru că sunt prost, că... Oricine știe asta. În afară de tine. Da, știu de când eram noi mici. Băi, mi-e frică pe undeva. Bă! Bă! Și-ți dau un hit. Cât de aveți? Cât viață ai? 7-6 mi-ai dat. Nu mai da. 7-6 ai? Da. Tu cât? 51. Cu un singur glonț. Bă, și eu te-am dat un glonț. Știi că-i voi doar mici? Mi-am dat fresh singur. Mamă! Nu te cred! Cu norocul ăsta la... Abia așa să vedem asta pe competitiv. Am pe 90. Mișto, dar mi-l așa la mișto. Că n-am skin. Poate să trec. Dacă te duci...
Bam! Mie am un loc foarte bun. Lag bun. Ok. Lag bun. Există? Am mai văzut și asta. De fapt, am mai văzut, e adevărat, dar... Wait. Mă moare ăsta, ajutor. Ce te moară, mă? Tu mă omori. Cum? În viața reală. Mă, n-ai minte, doar am încercat să-l supun. Nu că o să câștigi. Am vrut să mor. Bă, fix pe lângă tine, bă. Dacă runda asta am 7, deci dacă câștig eu runda asta, o facem doar cu arme. Ultima. Ce-ai, mă? Gata. Bă, mi-au... Da, nu avem voi cu flash-ul. Dar nu știam că l-am aruncat la tine. Nu știi ce eu aveam. Da, asta putem lua ce vrem, gata. Dar tot acolo avem voi. Da, tot în zonele alea. Dacă putem lua ce vrem, din arme. Deci, dacă vii la ușă. Wow, gata, o să face și... Dacă văd o vizionare, culmeam, o să facem și videoclipul 4, care o să fiu eu tot ca antiterorist, doar că o să jucăm pe competitiv, totul nu cu cuțitele. Și ăsta a fost videoclipul de azi, nu uitați să dați un like și să vă abonați, ne vom data viitoare, pa, pa!